Această rețetă japoneză este foarte sănătoasă și ușoară. O varză chinezească fierbe timp de 1 minut. Scoate excesul de apă și taie în bucăți mici. Adaugă o linguriță de katsuobushi, care este pește bonito uscat în fulgi, cumpărat în magazine orientale, semințe de suzan după gust și puțin ulei de suzan prăjiți, puțin de wasabi pudră, o linguriță de sos de soia, sare după gust, amestecă bine, orez japonez călduț, poate fi consumată la micul dejun sau seara, deoarece este foarte ușoară și gustoasă.